Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre dezbaterea Trump-Harris prin prisma războiului din Ucraina, despre ce spune Institutul pentru Studiul Războiului referitor la Rusia și China, care dezvoltă o cooperare militară tehnică, și despre declarația lui Biden, care a spus că lucrează pentru a permite Ucrainei să lovească adânc în Federația Rusă cu arme cu rază lungă de acțiune. Candidatul american la președinție Kamala Harris și-a anunțat sprijinul pentru Ucraina în războiul cu Rusia, iar candidatul american Donald Trump, potrivit acesteia, se va preda în 24 de ore după ce a devenit liderul țării. Întrebat de gazda dezbaterii dacă doriți ca Ucraina să câștige războiul, Trump a evitat de 2 ori un răspuns direct și a spus că este în interesul Statelor Unite ca războiul să se încheie. Trump a mai spus că ar putea pune capăt războiului din Ucraina înainte să preia mandatul. Ceea ce o să fac este să vorbesc cu unul, o să vorbesc cu celălalt, o să-i aduc împreună, a spus Trump. El s-a plâns că Statele Unite au dat Ucrainei între 250 și 275 de miliarde de dolari ajutoare, în timp ce țările europene au dat doar între 100 și 150 de miliarde de dolari, deși sunt situate mai aproape de Ucraina. Discursul direct al lui Trump: vreau să se oprească războiul, vreau să salvez vieți care sunt irosite, oamenii sunt uciși cu milioane. Milioane! Este mult mai rău decât cifrele pe care le obțineți, care sunt false. Am relații bune atât cu Putin cât și cu Zelensky. Mă respectă și nu îl respectă pe Biden și nici măcar nu vorbesc cu el. Acum ne jucăm cu focul în ceea ce privește lumea a treia, a mai spus Trump. Acesta a reamintit că Putin are arme nucleare și le poate folosi. Trump a repetat și afirmația falsă că Harris a fost trimisă să negocieze cu Putin și să prevină un război între Rusia și Ucraina. În plus, fostul președinte a acuzat administrația Biden de faptul că politica slabă a președintelui Biden, retragerea grăbită a trupelor americane din Afganistan, i-a dat lui Putin curajul să invadeze Ucraina. Discursul direct al lui Harris este că aceasta crede că motivul pentru care Donald Trump spune că acest război se va termina în 24 de ore este pentru că doar va renunța. Și noi, americanii, nu suntem așa. M-am întâlnit cu Zelensky cu câteva zile înainte ca Rusia să invadeze Ucraina. I-am împărtășit informațiile de la informațiile americane despre cum se poate proteja. Câteva zile mai târziu am mers pe flancul estic al NATO către Polonia și România. Am unit 50 de țări pentru a sprijini Ucraina. Datorită sprijinului nostru pentru apărarea antiaeriană, muniția, artileria, javelinele, tancurile Abrams pe care le-am oferit, Ucraina este capabilă să se apere. Înțelegem importanța NATO și ceea ce am făcut pentru a păstra capacitatea ucrainenilor de a lupta pentru independență a fost un lucru corect, a mai spus Harris. Altfel, Putin ar sta la Kiev și s-ar uita la restul Europei, începând cu Polonia. Am mai adăugat aceasta. Harris a subliniat că Statele Unite trebuie să rămână un lider pentru a proteja drepturile și regulile internaționale. Nimic nou sub cer. Trump a folosit din nou minciuna și manipularea încercând să mai câștige câteva voturi. Vă las un link în comentarii pentru a vedea întreaga dezbatere. Ziua 931 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 11 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 628.930 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care peste 1140 de militari, 2 tancuri, 13 blindate, 56 de piese de artilerie.
Potrivit Reuters, președintele american Joe Biden a declarat marți că problema ridicării interdicției de utilizare a armelor cu rază lungă de acțiune de către Ucraina este în stadiu de dezvoltare. Întrebat dacă Statele Unite vor ridica restricțiile privind utilizarea de către Ucraina a armelor cu rază lungă de acțiune în războiul său împotriva Rusiei, Biden a spus că administrația sa lucrează la asta. Ar face bine să se grăbească pentru că rușii avansează zi de zi la Pokrovsk cu arme pe care le aduc din adâncurile Rusiei și utilizând lovituri cu bombe trase de pe bombardierele care pleacă de pe aerodromurile rusești îndepărtate, aș mai adăuga eu. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Rusia și Republica Populară Chineză continuă să dezvolte cooperarea militaro-tehnică în diferite direcții. Secretarul de stat adjunct al Statelor Unite ale Americii, Kurt Campbell, a declarat într-un interviu acordat Politico pe 10 septembrie că China oferă sprijin foarte substanțial industriei rusești de apărare în schimbul tehnologiei militare secrete rusești. Campbell a subliniat că China nu numai că furnizează Rusiei produse cu dublu scop, dar face și eforturi semnificative pentru a ajuta la sprijinirea, construirea și diversificarea elementelor mașinăriei militare rusești. Campbell a avertizat că Rusia se revanșează trimițând Chinei submarine, tehnologie aviatică și tehnologie de rachete pe care Rusia a fost reticentă să le împărtășească cu Beijingul. Oficialii chinezi continuă să nege sprijinul pentru eforturile militare ale Rusiei. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați link-urile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.